Cuba 1 iunie la șah este o competiție de tradiție pentru liberalii mediașeni și în acest an copiii și tinerii cu vârsta până la 18 ani pot participa la un concurs care presupune tactică, intuiție și viziune. Este a 13-a ediție și suntem mândri că organizația PNL Media și în fiecare an a organizat această competiție Cupa 1 iunie pentru tinerii șahiști din municipiul nostru. Care e ideea, de fapt, a acestei competiții? Ce își propune ea? Această competiție își propune să promoveze copiii și elevii care știu să joace șah, să se selecteze dintre ei care sunt mai buni și totodată să se și cunoască. Concursul de șah Cupa 1 iunie se va desfășura în sistem elvețian, pe categorii de vârstă și sexă. Competiția se adresează copiilor în vârstă de până la 18 ani și se desfășoară în sistem elvețian. Sperăm să participe în număr mare și sperăm că va avea un succes cum a avut și până acum această competiție. Se joacă pe tot parcursul acestei săptămâni? Da, și finala va avea loc în data de 1 iunie, de ziua copilului, când se vor decerna și premiile care au fost puse în joc.